seara și bine am găsit la o nouă poveste. Povestea să fie despre cum ne-am dus noi la mare și cum era să ne ridicăm la mare. Știu că v-ar ciudat, dar orice se întâmplă, orice se poate să se întâmplă cu doi retarzi. Da, mă, și că spuneam, lângă mine erau doi retardați frumoși. Adică Pepsi și Lămuie. Hai mergi, ce mergi și noi la mare? Nu zici rău, dar cu ce? Ok, hai la mare. Zici făcut, am ajuns noi la mare, dar tot ce să facem la mare, mă? Ne-am plictisit, o să vedeți voi acum. Bă, și acum ce facem? Ochii băgați în secriu. bă, hai să ne băgăm în apă. Zici și făcut, dar noi nu ne gândeam că, ne-am spus că apa o să fie de 1 metru, că Pepsi a spus, nu, mă, că e mică apa. Pe dracu să le ia, că era 4 metri și era numai la mal. Până în care s-a băgat, ia ghici cine a fost, retardul de Pepsi. Nici mie nu mi-a venit să cred, dar știți voi care e vorba. Unde unul nu încape 4, ce naiba, sau în cazul nostru 3. Și merge Pepsi ce merge până, știți voi. Bă, ajută, bă, bălec, bă, ajutor! Și m-am dus eu ca flash la tăiere și foc, bombă în mijlocul, nici chiar în mijlocul, am sărit vreo 2 metri și am sărit, asta e, retardul de mine nu a gândit. Ajutor, bă, mănec! Toți strigam, ajutor, dar degeaba nimeni nu vedea. Vă dați seama că m-am înnecat și eu. Ajutor! Până și Ajutor! striga, ajutor! Bă, dar degeaba. Când strigam noi, am stat și noi vreo 2 minute, timp în care, noroc că au fost niște oameni mai civilizați, ne-au scos cu greu. Bă, acele Spider-Man să nu se pare mie. Bă, să dea dragi, Spider-Man, ajută-ne și pe noi te rugăm. Da, te rog, te rugăm, dă-ne la mânecă. Și când am scăpat de acolo, eu eram să pic pe spate, Lămuie s-a pus în genunchi și Pepsi stătea cu curul. N-a prins, ca tot omul. N-avea nicio treabă omul, ce necare, ce stres. Lui pe el îl interesează dacă o la mare. Ce n-ai? Până la urmă român e tot român, nu? Și cam acesta a fost povestea. Nu uitați să bubuiți butonul de like și pa!